vine din Iași, România. În aplauzurile voastre pentru Am revenit în sala sporturilor din Târgoviște și avem și o surpriză pentru dumneavoastră. Alături de noi este Ionuț Atodiresei. Salut, Ionuț! Salut, bună seara tuturor! Salut, Cătăline! Cum ți s-a părut gala până acum? Foarte interesantă. Mi s-a părut foarte tare toate meciurile pe care le-am văzut până acum. Mi-au plăcut. Mi-a plăcut și meciul lui David Constantin cu Vitaly Panait. Mi-a plăcut. Păcat că a pierdut. Suflul, slăbirea a făcut un pic greșit. Dar nu-i nimic, îi dăm înainte. Totdeauna îi dăm înainte. Marian Lupașcu, The Wall, din Iași, România, 19 ani, 1,70 m, 61 de kilograme. Are 0 meciuri, niciun meci la profesioniști, dar are 83 de meciuri la amatori, un lucru foarte important. Vine de la Scorpions Iași, este antrenat de Mihai Constantin. Daniel Dragomir este din Ploiești, 23 de ani, 1,70 m, 61 de kilograme. Are 6 victorii, 3 prin knockout, 2 înfrângeri. Se antrenează la club Felix Combat Gym, coach Stelu Felix. Da, și are foarte mulți fani în tribune. Ce zici, Ionuț, de meciul ăsta? Pe Dragomir îl știu, este un foarte bun luptător. L-am mai văzut luptând, chiar o face foarte bine. Pe băiatul de la Iași nu știu, dacă are multe meciuri la amatori. L-am văzut la amatori. Nu e rău, dar amatorismul este amatorism, profesionismul e diferit. Așa este total diferit. Mai ales vorbea Dragomir la vestiar că a slăbit vreo 10 kg și după cântarul de ieri l-a luat vreo 8 kg. Astăzi avea 69 de kg și gândește că el se luptă la 61. Da, trebuia să meargă cu Cătălin la Survivor să o slăbească cum a slăbit el. în colțul roșu. Nu contează câte kilograme are acum, la ora cântărului a avut categoria. Așa este. Foarte mulți sportivi fac slăbire bruscă înainte de cântat și pun foarte repede înapoi. Dar contează acum în ziua meciului pentru că este mult mai greu și mult mai Da, puternic. și are mult mai multă forță. Și cu siguranță se va vedea asta. Da, iată că sala a luat foc pentru sportivul din Ploiești. Extraordinar ce atmosferă este la Târgoviște. Este o atmosferă incendiară, că ne-am încins cu toți, este foarte cald. Și la propriu și la figurat. Exact. Uite o imagine superbă. Eu mă uitam unde sunt eu, știi, l-am văzut pe Cătălin și nu știam unde sunt. te-ai minunat de frumusețea mea. Bă, sunt prea mic. Da, nebunie. Asta este atmosfera pe care o vrem la toate galele din România. Iar aici, pe Pro Arena, Casa Sporturilor de Contact din România, Foarte aveți frumos tot mișcă timpul Dragomir. Foarte parte de frumos spectacol. mișcă Dragomir. Eschive, lovește, pleacă. Da, doi sportivi care arată impecabil din punct de vedere fizic. Un croșeu aruncat. Nu și-a atins ținta. Da, Marian Pașcu este luptător de garda inversă. Presimt că va fi unul dintre cele mai bune. Două croșee puternice și încasează o directă de un Deci croșeu nu de subestimați. stânga. Ce frumos! Și lovitură parcă venite de nicăieri pentru Marian Pașcu. Sunt doi luptători foarte rapizi. Nu știi niciodată cum și de unde vine lovitura. Nu știu de ce am senzația că va fi unul dintre cele mai spectaculoase meciuri din gală. Wow! Croșeu de stânga, încasat. Spectaculos! Este nebunie în sală.
Un genunchi din săritură care aproape a conectat capul lui. Da, Marianu Pașcu se mișcă incredibil de bine. Se vede experiența de la amatori, dar și Dragomir foarte puternic. Hai să recunoaștem că Dragomir are experiență foarte mare și... Dar uite că totuși copilul ăsta îi pune probleme. Da. Cred că din repriza a doua lucrurile se vor schimba puțin, pentru că acum și testează puțin terenul. Brațe foarte bune pentru Marian și low kick conectează. Oh, directă de stânga bună. Dată gol pe contra. Da, răspunde foarte bine Marianu Pașcu. Cred că Daniel Dragomir l-a cam subestimat puțin pe puști. Sunt sigur. Super frumos meciul dintre cei doi sportivi foarte tehnici. Da, parcă nu-i vine să creadă lui Daniel Dragomir ce se întâmplă. Încă o directă de stânga încasată, low kick și cade la podea Marian. S-a terminat prima repriză. Acum contează foarte tare ce le vor spune cei din colț, ambilor sportivi. Și cât de bine se vor seta pentru repriza a doua. Să vedem dacă va schimba Marian Dragomir strategia în a doua repriză și va avea o altă abordare. Avem și reluările. Foarte frumoase reluări. Wow, ce croșot de stânga. Daniel Dragomir are urme serioase pe față de la loviturile lui Marianu Pașcu. Da, nu cred că l-a subestimat foarte tare pe Marianu Pașcu. Și uite ce se întâmplă în momentul în care subestimezi adversarul. Știi, Cătălin, că vorbeam mai devreme că e aer condiționat. Cred că sunt doar prosoapele antrenorilor. Și noi care ne-am bucurat degeaba. Așa este. Am crezut că au dat drumul la aer condiționat. Dar așa e bine pentru o gală de kickboxing, să fie atmosfera încinsă. Data viitoare să pună pupitrul comentatorilor chiar în spatele antrenorilor. Sau în afara sălii. Da, începe runda a doua în forță. Un frontal încercat de Dragomir, trimis către figura lui Marian. Și în continuare Marian mi se pare mai activ. Răspunde mereu, nu rămâne dator niciodată. Low kick. Răspunde cu low kick Marian Dragomir. Da, mă așteptam ca Daniel Dragomir să fie mult mai activ repriza asta. Ar trebui să schimbe ceva. Nu, cred că nu-i plac stângaci. E cam incomod. Sunt sigur. Ai nevoie de strategie pentru stânga. Da, cu totul și cu totul trebuie abordat un asemenea. Cealaltă, să calci un asemenea meci. în stânga ta, în dreapta lui, să te duci. Ce combinație de lovituri reușește. Bă, băiatule, deci incredibil. No, Marianu Pașcu face un meci incredibil de bun. Ce luptător este acest Marian Pașcu? Da, a apărut practic de nicăieri. Wow, două croșee puternice. Ce bătaie este în ring. Low kick frumos, bun. pleacă imediat de acolo. Da, Daniel Dragomir are mari probleme în acest moment. Nu reușește să găsească cheia. În punctul meu de vedere, Acestei Dragomir ar trebui lupte. să calce tot timpul în partea lui stângă, în exteriorul brațului lui Marianu Pașcu, dar nu o face. Și stă mereu pe interior. Da, reușește o directă bună. Nu prea bun, a fost mai mult așa de prezență. Brațe foarte bune din partea lui Marian. Da, copilul a prins curaj. A prins curaj și face un meci bun. High kick. Un high kick. High kick, dar în mănușă. Da, un blocaj. Și practic își împart fără menajamente pumni ambii sportivi. Marian a făcut pasul în față, chiar dacă a luat acel high kick pe mănușă. Și stă la bătaie și se duce peste Dragomir, îl bagă în colț. Și mult mai proaspăt decât Dragomir, Marian Pașcu. Din nou croșeu de stânga încasat de Dragomir.
Asta este acele meciuri în care socoteala de acasă se potrivește cu cea din târg. Exact. Stângaciu e greu de luptat cu el dacă nu ai strategie bună și nu te antrenezi cu stângaci la antrenament. Știu asta pentru că eu sunt stângaci. Și hai să vezi când se întâlnește stângaci cu stângaci cum e. Atunci e și mai rău. E și mai rău. Uite, foarte bine răspunde. Ce spectacol face acest copil. Ce spectacol. Frumos, low kick. Dragomir parcă nu găsește soluții. Ce bine lovește peste umăr. Ce strategie. E panicat, practic, Dragomir. Da. Nu-și S-a găsește, blocat puțin. da, nu-și găsește ritmul deloc, dar deloc nu-și găsește ritmul. S-a blocat puțin pentru că l-a și surprins. Da, cred că l-a considerat o pradă ușoară în prima repriză. Doar că acest copil, venit de nicăieri și totuși de la Iași, Da. i-a dat o replică mult mai dură decât s-ar fi așteptat el. Dar voi când luptați, când aveați o luptă cu un sportiv pe care nu-l cunoșteați, cu care nu ați avut contact înainte, cum vă pregătesc meciul? Aici era problema, că de multe ori mă chinuiam să-mi pregătesc lupta și mă trezeam că sportivul e stângaci. Dacă nu urmăream prea multe meciuri cu el, dacă nu luptam la profesioniști, de regulă aveam materiale cu sportivii cu care luptam și le studiam. Cătălin? Bă, înainte să avem informațiile astea, era foarte ușor pentru noi să ne ajute antrenorii. Pentru că după prima repriză, antrenorul vedea exact ceea ce ai de făcut și dădeau sfaturi foarte bune. În schimb, la profesioniști ai șansa să-ți vezi adversarul, ai șansa să-ți-l urmărești. Doar că aici, probabil, meciurile de la amatori ale acestui copil nu au fost văzute de către Daniel Dragomir. Și probabil Daniel Dragomir a zis că, frate, ăsta e șuncă pentru mine. Uite că nu e șuncă pentru el. Se pare că are mult mai mult de tras. Hai să vedem ce face Dragomir în această rundă, runda finală a acestei lupte superbe. Foarte important cine câștigă această repriză. Clar. Agresiv, dar răspunde acest Marian. Cât de bine se mișcă. Nu are destulă forță, dar este foarte activ și lovește continuu. Și se mișcă foarte, foarte bine. Se deplasează un timing extraordinar și ce bine lovește din nou Croșeu de croșeu. stânga care a explodat în fața lui Dragomir. Da, cu siguranță copilul ăsta nu să-l mai vedem. 100%. Iată că răspunde și Dragomir. Calcă foarte bine în stânga adversarului și iese din... Calcă în dreapta lui în stânga adversarului și iese din unghiuri. Da, nu, îl incomodează foarte tare pe ar Dragomir. putea să-l lovească. Da. Nu, Dragomir e incomodat total de copilul ăsta. Nu reușește niciun genunchi. Uite, calcă tot timpul în stânga. Dragomir, practic, Stânga lui Dragomir. zici că face shadow boxing, Da. box cu umbra. Da. Brațe foarte bune, oare vine din box acest Păi se Marian? Așa mi se antrenează pare și mie. cu Mihai Constantin. Are un box bun Mihai Constantin, e un antrenor foarte bun. A încercat și un pic de spectacol. Da, cred că în acest moment șansa lui Dragomir ar fi un knockout. Nu prea și de unde să-l dea că Uite, de aici putea că să a vină. încercat un genunchi. eu nu cred, tind să cred că Marian Lupașcu va face unul dintre cele mai bune meciuri pentru el. Mai puțin de un minut din această rundă. Foarte mare diferență de prospețime între cei doi. Tot timpul pas în față, tot timpul agresiv, tot timpul calcă în stânga adversarului. Și a încercat Nu, dar și el ca și puncte în acest moment, Marian Lupașcu e mult în fața lui Daniel Dragomir. Da. Și are toată sala de partea lui Dragomir. Nu reușește să-l lovească În contra, Dragomir decisiv. deja e deschis și la pomet, are o rană pe față. Din nou un croșeu de stânga încasat. No, Dragomir a fost campion la avioane astăzi. Băi, felicitări lui
Marian Lupașcu. Meci Foarte superb. bun. Meci superb. Până la urmă, felicitări pentru amândoi pentru că au făcut un meci bun. Chiar dacă Dragomir nu a avut soluții, A dezamăgit Dragomir de acest Dă-ne un meci. pronostic. Zi. nu pot să dau pronosticuri arbitrii, nu am văzut meciul ca un arbitru, dar eu văd un pic pe Marian Lupașcu peste Dragomir. Exact același lucru văd și eu și m-aș bucura să câștige copilul ăsta. Ar fi un început bun pentru el. Da, ar fi o primă victorie la profesioniști, un debut extraordinar pentru Marian Lupașcu. Și dacă ar fi să spunem ceva pentru Daniel Dragomir, intră în acea categorie de așa nu. Nu Da. subestima niciodată adversarul. All right, ladies and gentlemen, luptătorul Ce se întâmpla dacă și copilul ăsta avea forța lui? Era trimis la podea, probabil. Dar are timp să crească și să ajungă acolo unde își dorește, pentru că este foarte multă muncă în spatele acestor lupte. Da, felicitări! Ceea ce am văzut. Da, felicitări! Meci superb, felicitări Marian Lupașcu. Chiar dacă n-a avut forța lui Daniel Dragomir a lovit mult mai mult, a lovit în plin. A călcat în partea care trebuie, a ieșit din toate loviturile lui. Da, A câștigat. iar Daniel Bravo. Dragomir e clar, nu-i plac stângacii. Bravo, da. Iar noi ne întoarcem în câteva momente pe Pro Arena cu un meci la